Bună dimineața! Neața. Buenos dias! Stau cu șapca în tine în a 13-a zi, în Cusco, în Peru. Aguascalientes. Da, suntem în Aguascalientes, ne pregătim de înviorarea de dimineață de 12 km, aproximativ 11 și ceva, până înapoi la mașină, dacă mai avem mașină. Drumul ar trebui să fie frumos, noi l-am făcut noaptea cu 2 nopți. În Aguascalientes lumea e trează, probabil că o grămadă de turiști deja au plecat pe Machu Picchu. Cred că au fost mai ghinioniși ca noi, deoarece a plouat de dimineață, vremea este destul de întunecată. O negociat apa. Am luat și apă ca să avem. Și tanti m-au numit Cielito Lindo și tot felul de alte... Ce înseamnă Cielito Lindo? Cerișor drăguț și chestii genul ăsta. Aha. M-au tot... Înorat. Sperăm să nu ne plouă pe drum. O să vă arătăm cum e drumul de la hidroelectrică la Aguascalientes. În Lima, Arequipa, mașinile de gunoi făceau muzică. Asta e metoda de transport aici. Aici, pentru strângerea gunoiului, este o talangă, ați auzit-o mai înainte, în care oamenii anunță că vin să strângă gunoiul. Foarte multe persoane la curățenie. Aguascalientes arată foarte curat, în ciuda numărului mare de turiști. Și arată mai finalizat, adică mai... Da, și în ciuda faptului că, după cum ați văzut și în celelalte videouri, peruanii aruncă destul de mult gunoi pe unde le tună creierii. Terenul de fotbal e gol. Între munți. Da, e un orășel drăguț, Aguascalientes. Cochet, orășel, mult spus, un sat creat numai pentru accesul către Machu Picchu. Exclusiv. Și unde se poate ajunge numai pe tren, cu trenul sau pe jos. Noi am optat pentru varianta pe jos. Normal. Din cauza voastră. Din cauza noastră, a sărăciei. Suntem sărachi. Da, din toate. Da. Ajutat. Și pentru că vrem să chinuim copilul. Nu coborăm în limba. Podul cu lacăte. Da. Asta este piața centrală din Aguascalientes sau Pueblo de Machu Picchu. Avem un însoțitor. Kamikaze, vine autobuzul. Și sus deasupra, între liniile, că așa le prinde 9 liniile de curent, acolo se află templul Machu Picchu. Câteva informații despre accesul în templu Machu Picchu. Biletele luate în avans, obligatoriu. Pe noi ne-au costat 200 de soli, parcă. 210, cred că. 210 soli, cu accesul pe Huayna Picchu. Le-am luat cu 3 săptămâni înainte de a veni în Peru. Autobuzul de la Aguascalientes la Machu Picchu costă 24 de dolari, contravaloarea în soli, dus întors. Există varianta de a urca pe jos. O oră jumătate durează. O oră jumătate durează urcarea pe jos. De aici, când am venit noaptea, n-am văzut. Față un tunel. Din direcția aceea venim noi. Și de aici urmăm liniile de tren pentru încă 9,5 km. Noaptea am fost noi și urșii. Și câini. De la niște... Și deasupra acolo este Huayna Picchu. Și acolo este Machu Picchu. Nimic nu se vede de jos. Așa că nici spaniolii n-aveau de unde să știe. Mamă, ce înalți. Da. Pe noapte n-am văzut. Nu, nu.
După 7 km de plimbare, suntem tot la Machu Picchu. Pe partea cealaltă. De fapt, tot traseul urmează cursul lui Urubamba și e în jurul lui Machu Picchu. Impresionant. Ați văzut ieri view-urile de la Machu Picchu. Cum le vedeți și pe Machu Picchu de jos. Da, mai puțin. Până Cusco mai puțin. Noaptea, lanternele noastre ar fi fost suficient de puternice. L-am fi văzut pe ăsta, frățică, și poate ne-am fi pus o întrebare. Oare au urși pe aici? Da, au urși. Dar nu vezi ziua, noaptea. Îți de aia nocturn. Suntem pe pod, care l-am traversat noaptea și n-am văzut nimic. Acum se vede ceva. Acum se vede ceva, da. Este ceva peisaj. Suntem din Machu Picchu, Și just for the record, stai că bate soarele. Acolo, cel din stânga. stai, acolo e Machu Picchu. Iar cel din stânga vârf este Huayna Picchu pe care am urcat. Da, și ăla din stânga e Huayna Picchu. Da, dacă se sincronizează, acolo e Huayna Picchu, se văd terasele puțin. Am ajuns în civilizație, sau încă nu. Restaurant, pe marginea drumului. Și, în cașcă, aproape am ajuns. Da, avem 300 de metri. Plac de electrică, am zona parcare. Da, noi noaptea, atunci când am ajuns, n-am găsit drumul ăsta și am urcat prin junglă. Și văd că sunt semne, dar Nu le vede noaptea așa. gata, am ajuns la hidroelectrică, mai puțin până la mașină. Cum am ajuns în civilizație? Trebuie să ni se vândă ceva. Măcar un taxi, nu? Dacă nu. Cociera înseamnă garaj. Am ajuns la mașina noastră. Cam așa arată Furia Roja. Nu se mai vede că e roja. Ce nu face un român priceput cu niște sârmă? Am reparat-o și pe... Sperăm să nu mai pierdem bara de la Furia Roja. Cu spălatul mai stăm. Acum suntem în asentiment și noi și ea, nu? Și tu? Da, și eu puțin. Drumul care l-am făcut, trecut pe linie de tren, îl puteți vedea într-o altă filmare. Acum urmează drumul groazei, sau cum se zic la ăla, șoseaua morții, Da. pe care părți unul o să le vedeți în filmarea următoare, altele o să fac o filmare separată. Hai să ne spălăm, e sigur. Totul a fost extraordinar, mai puțin mușcătură de ceva insecte. Da, dacă mergeți la Aguascalientes să știți că, indiferent cum ajungeți, e bun un repelent pentru că e undeva la limita vegetației. Găsiți și în Aguascalientes, Da, găsiți la... Sunt un fel de farmacii, Bodica se numesc. E botica. Sau botica, ceva de genul, și veți găsi repelent care cred că este mai bun pentru zona aceasta decât cele de la noi. Cu siguranță, că de la noi alea sunt parfum pentru peisajul, sănătate. Probabil îi atrage. Peisajul e frumos și drumul e groaznic. Drumul, dacă putem spune așa, trece pe valea râului Urubamba. Cu diferiți afluenți ai Da. mai mici, mai mari, peste care vom... Căscadă. Scuzați filmările, dar geamul e cât am putut noi să spălăm la furton.
Da, pe acolo am trecut noi. Ai, Cumva trecem și noi. Ia uite cum arată dealul. Prima porțiune de asfalt în Santa Teresa, după care urmează iar o dezastru. O scurtă oprire la asfalt, să ne luăm ceva de legurii în pustiu. Pornim mai departe. Aici am pierdut bara spate, da, a trecut. Da? da. La Fuente de Agua 2. Mamă, da, cât e de mare. Fuente de Agua 1 avea pod. Fuentei Sămărit? Peste știi? tot la fel. Să ne cazăm în Ollantaytambo. Cum a fost stresul cu rămasul fără combustibil? Ca de obicei când încerci să mă aduci cu mașina până la 0, Am fost până la 4400 de metri, 4300 de metri și când am coborât am avut combustibil. La urcare nu prea, da, dădea semn de că nu ajungem. Dar eu am știut că ajungem. Asta este cazarea noastră de o seară în Ollantaytambo. Mergem să mâncăm ceva peruan food, iarăși, ceva alpace. Acum suntem în Ollantaytambo, la Plaza de la Armas, în Plaza de la Armas, din Ollantaytambo. Îmi place foarte mult outfit-ul tău. Da? 27? E cald și bate soarele. Se joacă volei seara. Și pe străzile din Ollantaytambo, așa seara. Mâine facem o vizită să vedem ce e aici. Și încă o zi din Peru, se încheie o zi cu multe palpitații, emoții, da? O încheiem cu bine, am ajuns cu bine, mașina întreagă, rezervorul gol, dar am ajuns la benzinărie și bineînțeles că o încheiem la restaurant. Așa că astăzi n-au alpaca, așa că nu mâncăm alpaca. Nu? Bem și mâncăm altceva. Bem. Dar mai bine, pentru că bea. Foarte bună berea asta. Extraordinară. Mâine! Mâine! Sper că nu ar Mâine! Alte lucruri interesante.